înainte de a pleca de la Lupeni, Almi cu Vali, să zăpezesc mașina. Nu putem să scoatem. Uite, vă și filmează. Da. Domnișoara. Da. Așa, așa. Ia un interviu la domnul. Nu iau nici un la nici că nu vreau să dea pe postă de televiziune. Nu? Ai, ce zăpadă. Pentru că eu le dai eu până înapoi, mă. Dar nu are aici în partea asta, în partea alaltă trebuie de zăpăzit. Încolo. Dar nu, dar el pe jos aici, doar de ce mare zăpada. Ia să vedem. Uai, dă baby să văd. Da. Uite-ți pe ăla cum vei, Doamne! Dar nu poți să pleci, bă, cu ea, poți să n-ai vizibilitate, cum e ăla. Are un grijă. Da, o grijă. Are că e asta cu mine. Cred că e o poștiță de gheață de deasupra. Nu te-ai defatat? Și să facem mult galben. Lasă ca aia la urmă. Iară. În loc de sus să-ți dați voi zăpada înainte. Da. Dar trebuia să mă duc pe aici, nu? Ce frumoasă e zăpada. Uite cum scârpi. Uite cât m-am băgat în zăpadă, la jumătate. Eu zic cât m-am băgat în zăpadă pe la jumătate. Asta e de zăpadă. Da, e. Era Simon să vină și paluciupii să o curețe. Da, vezi să nu vină Simon. Doare la pateu. Băi, Picio, ai reușit să ajungi la cu noi? Baby, ce dacă spun eu... Aici, vezi? Mă decarce da ca să văd. N-am mai vrei să te filmezi, baby? Păi du-te pe unde du-te? Hai că mă duc pe aici. Da, hai, fă încărare. Să mă duc pe drum. Face cărare, soțul să poți să-l filmezi și dincolo dacă bere. Poate pic. Ha? Dar filmează aici distratul, băi. Da, dacă poți să mă duc. Nu poți că pici. Nu pici. Dacă pici, pici. Uite, mașina din partea asta a drumului. De aici. Ridic aici să
Da, pe asta vreau să fac. Aici e mașina noastră, dar nu se vede. Aici este mașina noastră. Lali i-a dat să vezi zi după mașină și zi după zăpadă. Dar dă un drum, baby. Dă un drum încoace. Dar poți să scoate aici după noastră. Dacă și o mașină de poliție a trecut, toată lumea. Uite și-l aruncă în drum. Toată lumea își dezăpăzește mașina. E gheață. Uite așa, lopată cu lopată, lopată cu lopată, să ajungi la mașină, numai că mai ai, uite cât mai iei până la mașină. Așa? Da, gata. Ce mai filmezi? Ia că s-a văzut un colț, ia. Iarnă, bă. Aici la ăștia. Seară, Da. Uite, aia au reușit să o scoată. Volkswagen-ul, uite, cât a fost. Da de fund, baby, de la mașină, spatele mașinii. Ai reușit să dai de spatele mașinii, să faci cărare? Scoatem noi cumva. Mere treaba, mere! Dă-și mie, baby, să fac rolurile. Am schimbat rolurile acum. Nevastă mea pe lăpată. Ei, cu spor, așa. Dar nu-mi drum, mă. Nu-mi drum, mă, că pe acolo să te ieșim noi, mă. Ce fain e ăsta. Băi, frate, bă. Ăsta e blocul lui Mira. Al lui părinții Mira. Aici chiar stau la geamul ăsta. E primul apartament. Dă-i cu sapa, hai! Dă-i cu sapa! Dă-i cu sapa, dă-i cu mapa! Merge, merge, merge! Dă pe mine! Să dau una pe tine. Uite și cu ATV-ul. Merge, merge! Gheța puternic, mă. Bine, ne mai vedem mai încolo.